Hello și bine v-am găsit la un minunat episod din Minecraft. Ei bine, am găsit niște diamante, 6 diamante, dar în mod ironic nu mi-a filmat. Deci, nu mi-a filmat nimic. Și vreau să-mi fac un târnăcop de diamant și o găleată. Să fac obsidian. Mergem în Nether, dar ne trebuie 10 pentru portal și încă 4 pentru enchantment table, deci 14 bucăți de obsidian. Haideți la... Dați frumos să pun diamantele la loc. Gravel, piatra o las la mine, așa. Asta tot o las. Asta o... Fierul las. Panul las. Asta las și cam atât. Deci, hai să facem obsidian. Ador să fac obsidian. Glumesc când ador. Nu-mi place. Se sparge, este extrem de greu. Dar ce avem noi aici? Mori în chinuri. Am luat un pic găleată de apă de la un izvor infinit. Dacă ați observat, nu era apă curgătoare pe mijlocul apei. Și de acolo puteți lua fără nicio problemă. Și hai să facem obsidian. Îmi târnăcopul de diamant și 10 bucăți. Dar nu revin după ce iau cele 14 bucăți de obsidian. Hei, m-am întors. După cele 14 de bucăți de obsidian anevoioase, am stat undeva la vreo 50 de secunde și credeți-mă, nu-i plăcut să spargeți obsidian. Am încercat să sparg una cu târnăcop de piatră. Mi-a luat un mileniu. Nu pot să vă descriu cât de mult. Și nici nu mi-a dat-o măcar. Dar până ajungem acasă, nu-mi trebuie. Băi, acum stătea pe aur. Îl lingea, ce-l făcea? Deci, off camera, cred că mă voi duce să bat. După ce voi termina acest episod, noaptea, voi ieși și voi face XP. Voi face XP-ul și voi aduna bookshelf-uri. Să fac acest minunat portal. Nu portal, se numește enchantment. N-am o cară. Nu rost off camera. Trebuie să mai fac o să-ți să fac eu weather clear. Am făcut un weather clear și la portal mă voi duce. După cum știți, în primul episod am găsit chestia asta. Oaie! Acum pot să-mi fac și eu un pat. Da. După cum știți, am găsit aici un portal.
Dar vreau să fac ceva. Să încerc să spart bucata asta de obsidian. Sau ce ar fi. Mă pun și să nu vină la măsămână de Crying obsidian. Obsidian pe lângă ce? Hai să-mi fac portalul. Dar unde să mi-l fac? Și în episodul viitor, nu cred, chiar așa va fi, nu vom mai sta în mină, mă voi apuca să fac o casă. Acum, hai să facem portalul către Nether. Și să mă spawneze lângă un Nether Fortress. Asta e dorința mea. Nu știu cum la alții, dar mie îmi place mai mult așa. 2 căci de obsidian încolo. Hai să facem un flint and steel. Trebuie să avem flint, nu? Avem un flint and steel. Dar de unde, nu știu. Să facem rugăciunea să ne dea lângă un Nether Fortress și aprinde-te. Uitați-l ce frumos city. Îmi place când aprim portalul, că se văd particule astea mouă. Hai în aventură, strigați, ura! De ce am făcut asta? Încarcă-te. Vai, cine ești? Magma Cube. Aoleu, am uitat ca să știa ce. Hai acasă, hai acasă, hai acasă. Nether-ul nu prea e de mine astăzi. Mamă, ce-mi laguiește când intru sau ies din Nether. În episodul viitor voi face o casă. Voi defrișa 50 copaci. Uite pe acolo, voi face o casă în stil de cobblestone și dacă găsesc dark oak. Dar trebuie să găsesc. Voi face drumeții. Ei bine, cam atât a fost cu acest episod. Știu că e cam scurt, dar l-am făcut așa pentru că n-am timp. Deci, eu zic că episodul ăsta a fost unul chiar pe cinste. Am mers în Nether, am găsit diamante și mi-au mai rămas blocuri de obsidian pentru un enchantment table. Deci, da, pentru episodul viitor voi face o casă. Dar până atunci voi pune capăt acestui minunat, extraordinar de super episod aici și ne vom vedea pe data viitoare. Pa, pa!